Începând de ieri, timp de o săptămână, circulația rutieră din centrul orașului se desfășoară altfel decât știau șoferii de jeni, dar și cei care tranzitau orașul. Autoritățile locale au pus în aplicare o hotărâre a Consiliului Local care prevede simularea închiderii circulației rutiere în zona centrului istoric în perspectiva demarării a două mari proiecte de investiții, construirea pieței agroalimentare și proiectul de reabilitare a centrului istoric al Dejului, un proiect cu finanțare europeană de 8 milioane de euro. Am ajuns în această situație pentru că avem două obiective foarte importante la nivelul municipiului Dej, în zona centrală, ca investiții. Piața agroalimentară pe fosta locație, în zona asta, aici, și închiderea centrului istoric, în sensul că dorim să investim aproximativ 1 milioane de euro în centrul istoric. Este un proiect care a trecut de primele două faze de evaluare, prin ultima fază de evaluare și de încercare a găsirii soluțiilor finale pentru aprobarea și semnarea contractului. Datorită acestui fapt, inițial am avut șase de proiect în zona centrală unde avem părculețul mic al orașului, unde trebuia să fie o parcare subterană. Datorită faptului că primul proiect, în ultima fază de evaluare, n-a mai fost aprobat, a doilea proiect, care era în valoare de 6 milioane de euro. Datorită acestui fapt, ne-am readaptat să găsim soluții pentru zonele de parcare. Deci, afluirea spre zona centrală este din zona Cinema Arta, unde va fi extins cu mediatecă. Se intră în zona centrală și din strada Coșbuc trecem prin față pe la OTK și Loteria Națională și avem un sens de circulație spre 1 mai, prin fața primăriei municipiului Dej, putem face afluirea și defluirea pe 1 mai și respectiv pe Mihai Eminescu. Încă o intrare în zona și o afluire în zona centrală va fi din piața Lupeni, zona BCR, în față pe la magazinul Elegant și defluirea pe Petru Rareș. Permite de monitorizare a circulației în 3 zone. În zona Cinema Arta, în zona magazinului Germanul, la intersecție cu Petru Rareș și în zona intersecției strada Cloșca, Nicolae Iorga și piața Lupeni, aproape de BCR, la magazinul și la zona localul familial. Sunt trei zone care monitorizăm tot timpul circulația, atât la autoturisme, mijloace de transport marfă, autobasculante și alte mijloace de transport la nivelul zonei centrale.